O relație trebuie să fie 50-50. Asta e mantra pe care o tot auzim. Sună logic, corect, modern. Hai să ne uităm la viața reală, nu la slide-uri de dezvoltare personală. Într-o relație matură, echilibru nu înseamnă simetrie. Nu dăm în mod egal, nu aceleași lucruri și mai ales nu le dăm în același timp. Tu vii obosită de la muncă, ești pe modul zombie. Partenerul gătește, dă cu aspiratorul, se ocupă de copii. Azi, el e stâlpul. Dar luna trecută, când lui a murit bunicul, tu ai fost cea care l-a ținut în brațe, l-a dus la părinți, l-a ascultat în fiecare noapte. Atunci, tu ai fost stâlpul. Alt exemplu. Tu ești anxioasă și ai nevoie de mai multă validare. El e evitant și are nevoie de mai mult spațiu. Tu dai prezență, el oferă toleranță și răbdare. Nu e același lucru, dar ambele sunt valoroase. În unele relații, unul vine cu bani, celălalt investește mai mult timp și energie în tot ce ține casa în mișcare. Unul merge la terapie ca să-și vindece rănile vechi, celălalt învață răbdarea, compasiunea și cum să nu ia totul personal. Nu e 50-50, e o negociere dinamică a resurselor. Relațiile sigure funcționează prin ceea ce se numește coreglare emoțională. Asta înseamnă că în momentele dificile nu ne echivalăm, ci ne susținem reciproc, ca doi oameni care înțeleg că echilibrul e o medie pe termen lung, nu o obligație zilnică. Relațiile sănătoase nu sunt 50-50, sunt uneori 90-10, alteori 40-60, dar pe termen lung ne ținem unul pe altul în echilibru. Adevărata egalitate nu e despre împărțirea sarcinilor, e despre reciprocitate emoțională și responsabilitate afectivă. Aia e iubirea matură, nu matematică, ci dans.